Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România. Mari câștigători sezonul 5, Mireasa, sunt Giovanna și Sese. Cei doi au plecat căsătoriți, dar și cu marele premiu de 40.000 de euro. Trei cupluri au intrat în marea finală cu emoții, dar pregătiți să-și lege destinele printr-o căsătorie extrem de emoționantă, îmbrăcați în ținute alese. Sese, Valentin și Perneș au pășit emoționați în fața telespectatorilor și și-au așteptat miresele. Cele trei cupluri rămase în competiție au fost Giovanna și Sese. Sabrina și Perneș și Alina și Valentin, intrarea Giovanei l-a lăsat fără aer pe Sese, care a admirat-o din plin. Băiatul a purtat un costum închis la culoare, care i s-a potrivit mănușă, viitoarea lui Mireasa a îmbrăcat o rochie simplă. Giovanna a intrat foarte hotărât în casa Mireasa și a știut ceea ce vrea de la început. Tânăra de numai 21 de ani nu s-a simțit prea confortabil la începutul sezonului, dar pe parcurs s-a mai domolit și a început să trateze lucrurile cu mai multă atenție. Concurenta nu s-a uitat la niciun băiat din casă până când a apărut Sese. Aceasta i-a spus încă de la început că îl place, deși Sese făcea pași către Nora și între cei doi chiar a existat și un sărut pe gât. Cu toate acestea, Giovanna a trecut cu vederea evenimentul și a spus că vrea să-i devină soție, între cei doi au existat discuții chiar și despre copil. Sese a cerut-o pe Giovanna în căsătorie pe un iaht, la mare, în fața unei adunări imense de oameni. Iar fata a spus da din toată inima. Ambele familii au fost de acord cu căsătoria dintre cei doi. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.